Nenina, nenenu, Robert și Alex. Au uitați pe ei. Hai să mă schimbă. Fac zoom. Robert. Maesc. Uitați casa lui Robert. Acesta este Alex. Ăsta este Robert. Și fac un pic să măresc, să vedeți și voi. Mama. Unde e Robert? Robert, unde e? Din păcate, uitați-l pe Robert. Vedeți? Eu sunt creatorul tău, Roba. Iar aceasta este mama mea superbă. Mănâncă o portocală. Și acum se duce la baie și scoate sucul de portocală. Eu, după cum se vede, sunt foarte răcit, deci... Ue. Acesta este casa lui Robert, după cum vedeți. Acesta este Alex, după cum vedeți. Acum este seară. Iar ei doi se întâlnesc cu un vampir. Tot vampirul. Are până și coarne. Iar acum ei au fost mușcați și acum ne și sânge. Ne vede sânge. Sfârșit că acesta a fost desenul Robert și Alex. Nu am aprobație pentru desen. Creatorul se numește Robert. Nu mănâncă portocală. Acest desen nu este educațional pentru copii. Dacă vrea să se uite un copil, nu o să mă găsiți niciodată. Sfârșit!